Sau, bine v-am găsit la un nou episod. Și da, ne vom juca un mic survival pe Plants vs Zombie. Desigur, nu facem serie cu Plants vs Zombie decât unul așa. Minigames. Nu minigames ăla. Puzzle. Pulă. Asta și vedem. Last Stand Day. Ok, Dave, nebunule. Cum te-o chema, nu pasă, hai. Că vreau să mă duc să fac nebunii. Ok. Și uite așa este treaba. Hai să vedem. Îi fac strategia mea de vis. Nope. Dacă vă întrebați, o să vedeți strategia mea. Cât de normală e. Ok. Și o să vedeți cum este. Nu știu cum să zic, dar nu știu ce să zic despre strategia asta. Nu prea, na. Și Sepi să stea acolo, mai că mai trebuie să încă 5. Încă 5. Sepi. Și da. Ok, hai să nu mai vorbim despre asta. Ok, doar trebuie să așteptăm. Cred că o să dureze 7 ani. Știi ceva? Am altă idee după aia. După aia am altă idee, că deja mă plictisesc. Doar stau. Doar stau. O idee care e mai rapidă. Mai rapidă. Deja știu. Să dăm și puțin muzicuța. Uite așa. Și o altă strategie care e mai rapidă. Păi te stați că ne-a dat sorică. Și hai să vedeți. Bun. Luăm astea. Și mai punem un rând. Mai repede, că așa îmi trebuie. Așa trebuie, nu că așa îmi trebuie. Da. Vedeți? Mult mai rapid. Și o să mai câștigăm încă de 2 ori să luăm, să punem peste tot sepi. Mai fiu pe rândul ăla unde vedeți voi sepi. Hai. Să punem așa în jos. Și după aia gata. Mai punem o bombință din asta. Da? Vedeți, am zis și mie de bănuți, m-am jucat de m-am spart. Jocul ăsta mă joc în timpul liber. Sau în... da. Nu știu cum să zic. La următorul episod o să fie cu Brawl Stars. Cred, nu știu.
că nu mai am făcut progres acolo, că nu mai îmi place nada. Dacă mai e un update, poate updatez. Ok, vedeți, am trecut puțin mai repede. Să înștiți să punem uite așa și cam suntem gata. După aia. E 1 dimineața, de asta mi-e somn. Dar uite că părinții mei sunt azi la 1 dimineața. Interesant. Ok. Trebuie să câștigăm încă o dată să punem 66 și după aia mai punem un rând de cartofi, de nuși, că sunt nuși, astea nu cartofi. Și apoi suntem gata, adică suntem gata premium. Bun. Asta am o idee cum să nu facem ideea pe care am zis-o mai înainte. După aia, așa o să mai jucăm și alt mod de joc de foarte mic. Pentru că încep să mai vreau să filmăm mult, pentru că n-am spațiu, dar o să șterg chestii și o să am spațiu. Adică episodul următor, nu știu ce joc, o să fie lung, mai lung. Mai lung OS. Da. Mi lung OS. My little blows, the blows, dinga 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 ding, dun dun dun, finger licks, dingle, my little bone. I am atienzo. Deși mă gândesc, n-ar fi trebuit. Sose, pune. Bun, hai să vedem. Deci să facem acum ideea mea. Deci uitați. Uitați și învățați. Ok. Sau... știu, hai să facem puțin troll. La zombalări. Ha. Să așteptăm să se facă. Trei, 2, 1 și yay! Ok, să vedem. Bum, nebunie! Deja au costat aproape un an de din ăla, Doamne. Doamne, fără ăștia. Popa prinde pe ăștia și nu mă găsești. What the fuck? Ăștia de voi existați? Wow! Cool! Ok. După cum vedeți, e foarte tare. Așa, foarte easy money. Yes! Easy. Jocul ăsta e ușurina vieții mele. Bones. Walker.
Bun, ok. Hai să vedem. Ne punem aici așa. Și am din nou altă idee. Ok, hai să vedem. Ok. Cred. Da. Ok, am terminat. Ok, hai să jucăm mod de joc care noi suntem zombie. Se numește iZombie. E foarte interesant. Și uitați doar. Vezi cât de interesant e. Boom. Boom. E cel mai interesant joc. Mai felul de joc. Foarte interesant. Bun. Cam mai punem un din ăsta. Și punem trei din ăștia. Bun. Bun, acum punem o găleată și un din ăsta. Și mai întâi vreau să terminăm asta. Deci pare să facem ultimul, dar îl facem mult mai interesant. O să vedeți. O să ia și eu asta. Ok, ia uitați. 1, 2, 3, 4. Și bum, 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 bum. Cred că trebuia mai mult să pun mai zombie de 50. Cred că e nebunie. Dar nu contează. Uite că l-am făcut. Hai să mai facem o dată una pentru voi.
să-l mai facem o dată, că o să dea alt fel cum arată. Uitați. Punem doi din ăștia. Ne dă soare, punem un din ăsta. Nu mai venim cu trei din ăștia. Venim cu un din ăsta. Venim cu un din ăsta cât poate să ia. Venim cu un din ăsta. Ok, acum venim cu doi din ăștia. Venim cu doi din ăștia. Ok. Momentan atât. O să mai punem una aici și pentru că o să iau ăla. Ok, și să vedeți. Hai mai îngrijă tu zombie ăștia dacă poți. Dumnezeule, dacă vezi așa zombie. Știu eu o plantă care ia totul. Adică îi sfârmă pe tot și îți dai seama că te-ai consumat ca să-i pui pe toți zombie. Ok. Cam atât cu episodul de azi, pa, pa.